Taxele germane sunt cele mai eficiente din lume. Acestea vin tot timpul mai repede și nu ne părăsesc niciodată. Bine ați venit la un nou tutorial. Astăzi vom vorbi despre Lohnsteuer Bescheinigung. Vom afla ce este, la ce trebuie și desigur cum să-l descifrăm în limba română. Înainte de a începe, rog să apăsați butonul de abonare dacă nu ați făcut până acum acest lucru, butonul de like și desigur dacă cunoașteți pe cineva care are nevoie de aceste informații, apăsați și butonul de distribuire. Hai la treabă! Ca angajat veți primi o dată pe an de la angajator o declarație electronică de impozit pe salariu. Aceasta se numește Ausdruck der elektronischen Lohnsteuerbescheinigung. În această declarație veți putea vedea sumele deduse de către angajator din salariul dumneavoastră brut în anul precedent. Care este scopul unei astfel de declarații, vă întrebați? Desigur, pentru a completa o altă declarație. Este vorba de declarația de impozit pe venit, Einkommensteuererklärung. În cazul în care doriți să completați un Steuererklärung de unul singur, fără a mai fi nevoit să apelați la contabili scumpi sau aplicații și firme dubioase, atunci vă las un link în descriere în care, într-un scurt video, am să vă explic pas cu pas cum puteți face acest lucru. Iar acum să mergem mai departe, să vedem cum putem verifica și descifra acest Lohnsteuer Bescheinigung. Pentru a veni în ajutorul dumneavoastră și a înțelege cât mai bine, am creat acest tabel. După cum bine puteți observa, în partea de mijloc avem în alb un Lohnsteuer Bescheinigung. Acesta este pentru anul 2023, însă cu siguranță pentru anii următori, 2024-2025, forma acestuia va rămâne neschimbată. Putem observa de asemenea că în coloana din partea stângă vom avea înscrise informații legate de identitatea noastră. Aceste informații sunt cele furnizate de către noi către angajator. Este foarte important ca acestea să fie corecte. În partea dreaptă avem un tabel cu toate deducerile fiscale ce ne-au fost imputate din salariul brut în anul precedent. Acum hai să vedem ce trebuie să verificăm. În primul rând, numele și prenumele nostru trebuie să fie înscrise corect în baza de date a angajatorului. Este posibil, din proprie experiență vă spun, că angajatorii nu țin cont de cel de-al doilea prenume sau inversează numele cu prenumele, ceea ce este greșit, având în vedere faptul că acest Lohnsteuer Bescheinigung ne va ajuta să completăm dosarul pentru Steuererklärung, este nevoie ca aceste informații să fie identice. De asemenea, trebuie să verificați dacă acest identificațion număr corespunde cu Steuer ID-ul dumneavoastră. Este posibil ca să fi furnizat Steuer număr și să fie greșit. Dacă nu știți diferența dintre Steuer ID și Steuer număr, vă las în descriere un link către un scurt tutorial în care vă explic diferențele dintre Steuer ID și Steuer număr și tot în același clip veți avea informații și despre Steuer clasă. Să mergem mai departe. Data nașterii. Este posibil ca angajatorul să fie înscris din greșeală o altă dată a nașterii. Având în vedere că noi plătim impozite în funcție de vârstă, este important să verificăm dacă data nașterii este înscrisă corect. Steuer clasă. Este necesar ca aceasta să fie corectă. Chiar dacă noi am omis acest lucru, este foarte grav. Este posibil ori să plătim taxe mai mult către statul german, ori să plătim mai puțin. Și în cel de-al doilea caz, finanțam ne va bate la ușă la un moment dat și ne va cere banii. Zahl der Kinderfreibeträge. Acest număr indică câți copii avem. Dacă avem copii, este foarte important ca numărul acestora să fie înscris în această căsuță, întrucât vom plăti impozite mai mici. Acum să trecem în coloana din partea dreaptă. Foarte multe persoane m-au întrebat ce înseamnă acest Anzahl U. Ei bine, vă spun tuturor acum.
înseamnă întrerupere și indică faptul că dreptul angajatului la salariu a fost suspendat în esență timp de cel puțin 5 zile lucrătoare consecutive pe durata raportului de muncă. Ce înseamnă asta? Mai simplu. Cel puțin 5 zile lucrătoare din anul precedent ați fost în concediu medical, concediu fără plată sau șomaj tehnic. Iar acum să trecem la informațiile necesare pentru Steuererklärung. Avem câteva linii importante și informațiile de aici, sumele ce vor apărea, va trebui efectiv să le copiem în declarația Steuererklärung. Și avem linia 3, unde este specificat salariul brut impozabil, inclusiv beneficiile în natură dacă acestea există. Linia 4, impozitul pe venit reținut. Linia 5, suprataxă de solidaritate reținută, acest Solidaritätszuschlag. Linia 6, taxa bisericească reținută. Referitor la liniile 5 și 6, de obicei acestea sunt 0. Mai multe informații, voi crea un video referitor la aceste două taxe și eventual voi lăsa un link în descriere. Iar mai apoi trecem direct la linia 15, unde este indicat faptul dacă am primit o indemnizație pentru șomaj tehnic, supliment pentru indemnizația de maternitate. În cazul în care noi am fost în șomaj tehnic sau în cazul femeilor însărcinate au primit indemnizație de maternitate, aceste sume vor fi trecute în această căsuță. Iar mai apoi trecem direct la linia 22, unde sunt specificate contribuția angajatorului la asigurarea legală de pensie și, dacă este cazul, la schema de pensii profesionale. Aceasta este la punctul 22b. La linia 23, contribuția angajatului. Aici se specifică contribuția angajatului la asigurarea legală de pensie. Deci, aceste două sume, în principiu, ar trebui să fie identice. Angajatul plătește cât angajatorul. Și linia 25, contribuțiile angajaților la asigurarea medicală obligatorie. Această secțiune enumeră contribuțiile plătite de angajator pentru asigurarea medicală obligatorie. Linia 26 se specifică contribuțiile angajaților la asigurarea socială de îngrijire pe termen lung și linia 27, contribuțiile angajaților la asigurarea de șomaj. Acestea fiind spuse, am terminat și pentru astăzi. Vă doresc o zi bună în continuare. Nu uitați să dați like, să vă abonați în cazul în care nu ați făcut acest lucru și la revedere!